Mă bucur că a răspuns atâta lume la invitație. O să încerc astă seară să vă introduc doar în acest subiect. Mai multe găsiți în cartea a cărei prezentare, lansare o facem în această seară și pe care o va primi toată lumea la sfârșit. Unii dintre dumneavoastră probabil că deja o știți, poate ați și citit-o. Încerc să-i fac un fel de rezumat fulger, vă previn însă că acest rezumat fulger va dura un picuț și că sper că se va face această introducere cu participarea dumneavoastră, pentru că până la urmă de asta am vrut să facem o lansare mai neobișnuită, să fie o prezentare interactivă, să descoperim împreună despre ce este vorba. Probabil că provine și dintr-o deformație profesională, având în vedere că predau și îmi place să predau, prefer să coparticipe cei cu care discut. Avem de descoperit împreună răspunsul la o serie de întrebări. Dacă homeopatia este o știință sau o credință, dacă homeopatia este o formă de medicină sau o formă de magie. Inițiem demersul cu aflarea poziției pe care noi, trebuie să spun din capul locului, am încercat să o criticăm în această carte. După cum știți, nu se poate face o critică bună dacă nu cunoști foarte bine poziția pe care o ai de criticat. Asta fiind valabil în orice domeniu, în știință, în teologie. Așa că o să discutăm un pic despre conceptele de bază ale homeopatiei, din perspectiva în care le prezenta întemeietorul acestui domeniu, Samuel Christian Hahnemann, medic german, care la un moment dat, nemulțumit de rezultatele pe care le dădea la vremea aceea medicina, care foarte adesea chinuia pacienții fără să obțină niște rezultate semnificative în ameliorarea bolilor, a spus că trebuie să existe ceva, trebuie să existe o alternativă, un altceva care să rezolve această problemă a bolii. Pentru că el nu avea, mă rog, o credință religioasă care era un pic deviată chiar de la credința lui nominală, să spunem. În opiniile sale însă era foarte bine înscris faptul că Dumnezeu este bun și că acest Dumnezeu bun nu poate să-i lase pe oameni pradă bolilor. Că trebuie să existe pentru orice boală o metodă de vindecare. Concepție care există și în alte, de exemplu, musulmanii au aceeași părere că orice boală are un leac. Până una alta și Hahnemann, cumva, în mod independent, a descoperit această idee și, fiind conștient de faptul că cel mai adesea cauzele bolilor nu sunt accesibile medicilor și că cel mai adesea tratamentul bolilor nu este evident pentru medic, tratamentul care să atingă chiar cauza intimă a manifestărilor patologice, în aceste condiții a spus că trebuie ca totul să fie cu mult mai simplu, să tratăm bolile strict pe baza simptomelor, a ceea ce este vizibil în materie de boală. El era un vitalist, considera că toate ființele vii, inclusiv omul, sunt animate de o forță vitală care este de natură spirituală, care menține organismul în stare de bună funcționare, în viață și în stare de bună funcționare. Atunci când asupra forței vitale acționează asupra elemente exterioare negative, forța vitală este dezechilibrată și organismul iese din această bunăstare care este proprie de fond. Și el a căutat să găsească ceva care să echilibreze din nou forța vitală, să readucă organismului starea de sănătate. Cuplând cu ideea lui despre faptul că bolile trebuie neapărat tratate pe baza simptomelor ca fiind singurele accesibile pentru medic, a rezultat ideea că orice boală se tratează cu niște remedii, le-a numit el, care sunt capabile să inducă simptome similare cu simptomele bolii. Și în felul acesta forța vitală este, să spunem, păcălită, este
îi se atrage atenția asupra acestor simptome, asupra acestei boli artificiale, încât să nu mai fie sensibilă la boala care preexista, care a fost determinată de niște influențe exterioare negative. Trebuie să vă atrag atenția asupra faptului că toate aceste concepte ale lui nu sunt de natură științifică, sunt de natură filozofico-religioasă. A discutat numai despre forțe a căror natură materială o contesta cu îndrăjire. Forța vitală era de natură spirituală, remediile însă le acționau asupra organismului prin intermediul unei forțe care tot de natură spirituală este. A scris paragrafe dedicate acestei idei și în carte le puteți găsi citate în care combate materialismul colegilor lui de breazlă. Spune că totul este de natură spirituală, atât bunăstarea cât și dezechilibru în afara stării de bunăstare sau de sănătate. Principiul de bază al homeopatiei, așa cum l-a enunțat el și cum de altfel mai fusese răspândit anterior în domeniul medical, este similia similibus curantur. Similarul va vindeca similarul. Remediile capabile să inducă anumite simptome vor vindeca exact acele simptome pe care sunt capabile să le inducă și în felul ăsta vor distrage forța vitală de la boala adevărată, o vor reechilibra și persoana se va vindeca. Ce înseamnă practic remediu? Remediu sunt anumite preparate pe care le produc homeopații și care, pentru a li se identifica proprietățile vindecătoare, sunt testate pe persoane sănătoase. Procesul se cheamă la ora actuală numit proving, după termenul englezesc, și cei pe care se testează preparatele probanți sau prover. Persoanele acestea iau remediu pentru o perioadă de timp și notează cu atenție orice manifestare fizică sau psihică, absolut orice li se întâmplă în perioada în care iau remediu. Mai ales lucrurile mai neobișnuite decât viața pe care și-o cunoșteau înșiși dinainte de perioada în care au consumat remediu. Vise neobișnuite pe care le au, manifestări fizice, diferite simptome la nivel organic, stări sufletești, toate acestea le notează și în felul ăsta se alcătuiește tabloul tipic pentru remediul respectiv, zis și caracterul remediului. Și aveți aici un exemplu de comentariu legat de un astfel de proving. Este vorba despre un remediu care, odată administrat unor persoane sănătoase, unor probanți, a determinat la aceștia, printre alte simptome, o serie de vise despre naștere și copii. Strict în baza acestor manifestări, deci a faptului că acei oameni visaseră despre naștere și copii odată ce au consumat remediul homeopat, homeopații au decis că acel remediu poate fi utilizat pentru bolile aparatului reproducător. Au spus ei mai ales ce natură traumatică, deducând ideea asta tot din tipul de vise pe care le avuseseră subiecții respectivi. Și au constatat că s-au vindecat în timpul administrării remediului la proban niște simptome care erau datorate histerectomiei, extirpării uterului la persoanele de sex feminin. Ceea ce le-a confirmat ideea că, iată, remediul respectiv, care dă vise despre copii și naștere, se potrivește pentru bolile aparatului reproducător. Poate una, nu știu, deja li se pare un pic bizară ideea, mai ales celor care sunt de formație științifică, că se determină proprietățile curative ale unui preparat în baza unor astfel de legături. Acesta este domeniul, așa operează el. Așadar, remediile și forța vitală conlucrează pentru starea de sănătate a organismului, iar conlucrarea aceasta se face cu scopul eliminării perturbărilor produse de ceea ce Hahnemann numea influențe dinamice. Subliniez din nou, atât forța vitală cât și influențele dinamice sunt de natură spirituală și nu materială, după Hahnemann și o bună parte dintre urmașii săi, homeopații. Trebuie spus că unii homeopați, fiind conștienți că este ceva, o concepție în fond neștiințifică, au încercat să găsească diverse explicații totuși de natură materialistă și o să vedem unde, încotro s-au îndreptat aceste explicații. Dacă ați dori să inițiem partea interactivă,
Cred că era și timpul, de altfel am vorbit destul în ceea ce vă privește. Până acum, dumneavoastră ce impresie vă face sistemul? Este vorba despre concepții științifice, deci homeopatia este o știință, așa cum a văzut-o Hahnemann, sau mai degrabă un sistem filozofico-religios? Un sistem filozofico-religios și pare să semene foarte mult cu sincretismul ăsta New Age. Tot asta tratează, forța asta vitală, înțeleg că e un fel de suflet, pseudo-suflet, nu? Și el trebuie vindecat, că de fapt boala are rezonanța acestui pseudo-suflet sau forță vitală, cum îi spune. Mulțumesc. Altă opinie? Partea științifică. Partea științifică, de la început, este la pământ. Pentru că știința necesită un gen de dovezi materiale. Deocamdată noi suntem trupuri materiale, partea de suflet ne depășește pentru că nu putem identifica direct, nici prin niciun fel de reacție, niciun fel de aparatură nu poate pune evidență și atunci partea de știință nu prea apare aici. De vreme ce modul în care el a ajuns la concluzia că acele remedii ar putea trata o boală este mai mult o idee. Este o credință lui, așa a crezut el. Nu e legat de dovada științifică. Are niște vise, are niște... și poți să tratezi similia. Nu. Deci știința e alt gen, să ocupă cu partea materială și el a crezut la treaba asta. La ora aia nici n-avea cum. Hahnemann nu a lansat teoriile astea. În secolul XIX. Nu avea cum. Pe la sfârșitul secolului XIX. Da și nu. Are scuze. Aici o întreagă discuție, pentru că deja la vremea lui totuși se știa foarte mult despre energiile materiale, electrică, se studiase electricitatea și magnetismul, studiase în secolul al XVIII-lea. Și în partea de biomedicină se cunoșteau deja o sumedenie de lucruri de... Știau de celule, de bacterii, deja la vremea respectivă, spre exemplu, se foloseau programe de vaccinare în masă care au... Fără să înțeleagă felul cum zic. Deci dar nu peste mult timp au înțeles și felul. Vorba e că pentru toată lumea era clar că nu este vorba despre ceva de natură spirituală care ne îmbolnăvește, ci despre interacțiune între organism și elemente materiale. Mulțumesc pentru exprimarea opiniei noastre, pentru că ne aduce într-un punct interesant. Există până în ziua de astăzi, în rândurile homeopaților, tendința aceasta de a amesteca domeniile, de a amesteca știința cu elemente filozofice, elemente filozofico-religioase. E o eroare epistemologică serioasă și, din păcate, afectează foarte mult la ora actuală gândirea contemporanilor. Știți că există o serie de persoane care susțin că pot să dovedească pe baze științifice existența sau inexistența lui Dumnezeu, de exemplu. Ori lucrurile astea transcendente, care țin de spiritual, nu fac obiectul științei și invers. Ceea ce face obiectul științei nu face obiectul teologiei. În domeniul homeopatiei lucrurile se amestecă mai mult sau mai puțin conștient și în carte o să găsiți o serie de exemple de discursuri din astea din partea homeopaților care pornesc pe elemente științifice, pică după aceea în filozofie și, într-adevăr, nota caracteristică este de tip New Age. Homeopatia, odată lansată de Hahnemann, n-a avut prea mulți adepți, prea mulți prieteni, a fost de la început contestată și combătută. Au fost și zone în care a prosperat, este adevărat, Hahnemann însuși a fost un individ prosper ca medic homeopat. Dar ea a fost redescoperită odată cu avântul acesta New Age către diferite tipuri de spiritualitate și diferite metode din astea medicale, zise alternative sau complementare, între care multe se bazează de fapt pe credințe religioase și nu pe concepte științifice. Există țări în care medicina tradițională bazată pe percepte religioase, de exemplu în India, în China, în Coreea, în Japonia, chiar în sistemul național de asigurări de sănătate se acceptă practicile acestea alternative care au o bază care nu e științifică. Deci nu trebuie să ne mire faptul că homeopatia a ajuns să fie atestată ca specialitate medicală, inclusiv în România. Există studii de homeopatie de grad postuniversitar. Au acces la ele absolvenții de medicină, de facultate de medicină, și fac studii postuniversitare dobândind în felul acesta o competență complementară în homeopatie. Și nu e numai la noi situația asta, este în mai multe locuri și nu, v-am spus, nu trebuie să ne mire în acest context contemporan în care
Pe de o parte, postmodernismul, filozofia care consideră că nu poate exista un singur adevăr într-o anumită privință, pe de alta, tendința asta a curentului New Age de a amesteca la oaltă ateismul cu credința, cu toate credințele, știința cu religia. În acest context al acestei mentalități, nu e de mirare că și homeopatia are o resurgență și e din ce în ce mai răspândită și mai agreată. Dar nu trebuie să ezităm să examinăm lucrurile și să vedem dacă avem de-a face cu fenomene științifice, cu fenomene de natură spirituală. Dacă sunt de natură spirituală, pentru cei care sunt ortodoxi, se consideră ortodoxi, vor să fie ortodoxi în sensul de plin al cuvântului, nu cumva pot să ridice niște probleme de conștiință și chiar să ajungă să ne pericliteze mântuirea. Să examinăm un pic aspectele legate de homeopatie și știință. Argumentația noastră are această linie. Mai întâi am vrut să vedem dacă ceea ce susțin homeopații, principiile lor, totuși nu cumva își pot găsi o justificare științifică. Dacă nu cumva Hahnemann, la vremea lui, într-adevăr, când știința medicală nu era atât de dezvoltată pe cât este astăzi, nu cumva a făcut o confuzie și, de fapt, ceea ce el considera spiritual poate chiar există, e de natură materială. Deci, până la urmă, poate chiar are o întemeiere științifică tot sistemul ăsta. Ăsta a fost primul lucru pe care l-am făcut, să vedem dacă nu cumva Hahnemann, de fapt, chiar descoperise ceva, dar n-a știut să-l numească. Am spus că homeopații folosesc remedii. Cum se prepară remediile? Cu ajutorul diluțiilor infinitezimale și cu ajutorul sucusionării, și o să explicăm ce înseamnă fiecare lucru în parte. Absolut orice substanță, orice materie, de natură vegetală, animală, chiar și imponderabilă, cum se spune în domeniu, razele soarelui, razele lunii, din toate se pot prepara remedii. Cum se pune în contact materia cu un mediu lichid sau solid, în care ea se amestecă, se aduce fie la un amestec solid, se fărâmițează, se triturează, cum se spune, fie se face un amestec lichid și după aceea acest amestec numit tinctură mamă este diluat. Cum este diluat? Hahnemann folosea diluțiile zise centezimale. Avem pe aici câțiva chimici, biologi de familiar termenul. O diluție centezimală se face luând o parte din materia pe care trebuie să o diluăm și amestecând-o cu 99 de părți de ceea ce o diluează. Fie apă, fie alcool. Deci o parte la 99. 100 de părți de amestec vor conține o parte din materia de diluat și 99 de părți diluante. Homeopații fac această primă diluție de 1 la 100 și după aceea diluează din nou de câte 100 de ori, de câte 100 de ori în trepte succesive, deci repetă diluția asta de 1 la 100 de multe ori. Și până la urmă se ajunge cel mai adesea la diluții care nu mai conțin nicio moleculă din substanța inițială, din cea cu care s-a pornit să fie diluată. Și nu numai atât, se ajunge la diluții la care cel mai probabil că în soluție nu mai există nici măcar molecule de apă sau de alcool, deci de diluant, care să se fie atins de substanța inițială care trebuia diluată. Mai mult, deci deja asta ne ridică o problemă celor din domeniul biomedical, chimiștilor, ridică o problemă. Practic, acolo nu mai există nicio moleculă din substanța zisă curativă, substanța cu proprietăți vindecătoare. Există numai apă sau alcool. Și atunci, ce anume face deosebirea între remedii dacă toate sunt de fapt numai apă sau alcool de la anumite praguri de diluție încolo? Ce este acolo dacă molecule nu sunt, n-are ce să interacționeze material cu organismul din partea substanței cu care s-a pornit și care e considerată vindecătoare. Mai mult, homeopații consideră că remediile cele mai diluate, deci exact acestea în care nu mai există substanța inițială, tocmai acestea sunt cele mai puternice, au cea mai mare capacitate de a vindeca. Diluțiile acestea nu se fac oricum. După fiecare amestecare de 1 la 99 părți substanță de diluat plus solvent, amestecul acesta se sucusionează, spun homeopații, sau se dinamizează.
Ce este această sucuționare? O să vă arăt. Și v-aș ruga să-mi descrieți dumneavoastră ce vedeți în imagine. Ce face persoana care realizează sucuționarea sau dinamizarea? O agită. O agită? O agită. Alte opinii? O lovește de un lemn. Este de fapt o suprafață îmbrăcată în piele, așa este procedura, trebuie neapărat să fie o suprafață îmbrăcată în piele, ideea este că este o suprafață dură, dar în același timp ușor elastică. Ce face YouTube, da, ca la africani. Bun, văd că s-a observat faptul că persoana respectivă agită și izbește de ceva. Deci, până la urmă, sucuționarea din punct de vedere fizic. Gândiți-vă la fizică, știința fizicii. Ce este ca acțiune? O ce? Sau din punctul de vedere al chimiei? O agitare. Este o simplă agitare mecanică. Nu are nimic senzațional. Se pune remediul într-un flacon și se agită lovindu-se de ceva și se face un număr de agitări după fiecare treaptă de diluție. Și asta este dinamizarea sau sucuționarea. Ei, ce consideră Hahnemann și ce consideră homeopații despre acest lucru pe care noi îl vedem ca o agitare mecanică? Ei consideră că eliberează forța aceea de natură spirituală din remediu. Homeopații care îl urmează pe Hahnemann, cei spiritualiști. Cei care caută explicații materialiste susțin că această agitare mecanică are niște efecte asupra lichidului în care se diluează. Deci perspectiva clasică hahnemanniană susține că remediile au o acțiune de natură spirituală, prin intermediul unei forțe de natură spirituală care este eliberată din materie prin sucuționare. Diluție și sucuționare. Ați observat că am folosit termenul de diluție infinitezimală. E un termen care se folosește strict privind aceste diluții, tocmai fiindcă sunt trepte foarte mari, deci diluții repetate de foarte multe ori, de 1 la 100 sau 1 la 10 repetat succesiv de foarte multe ori, sau 1 la 50, există mai multe sisteme utilizate. Cel hahnemannian clasic este cel centezimal, 1 la 100 la fiecare treaptă. Se folosește termenul strict în domeniu pentru că nicăieri altundeva, nici în chimie, nici în medicina clasică, nici în biologie, nimic nu se folosesc diluții atât de înalte în scopuri aplicative. Perspectiva clasică hahnemanniană spune că remediile au fost de natură spirituală. Homeopații care au respins ideile spiritualiste ale lui Hahnemann și au căutat o explicație de natură materialistă, au emis două categorii de teorii, așa zisele teorii localiste, care spun că e ceva legat de remediu, intrinsec remediului, care are efect vindecător. Și alții au emis așa zisele teorii non-localiste, care nu se concentrează asupra remediului, ci asupra unei legături dintre practicianul homeopat, persoana tratată și remediu. O să discutăm separat despre cele două grupuri de teorii. Perspectiva clasică hahnemanniană este clar că nu are cum să facă obiectul științei. Este o problemă de natură filozofico-religioasă, așa că nu o vom examina în cadrul secțiunii referitoare la homeopatie și știință. Teoriile localiste susțin că acel ceva intrinsec remediului se leagă de faptul că sub influența sucuționării apar format niște rețele moleculare care poartă informație din materia diluată și sucuționată. Deci materia diluată poate foarte bine să nu mai fie prezentă acolo, dar a rămas informația ei care a reordonat moleculele apei în niște modele tipice pentru materia respectivă. Dacă eu știu, diluăm sare de bucătărie, să spunem, apa aceea, chiar la nu știu câta treaptă de diluție, când nu mai avem acolo nici urmă de ioni de sodiu sau de clor, va avea apa aceea un model care a fost imprimat ei de clorura de sodiu în timpul sucuționării. Și tot așa pentru fiecare materie care se diluează și sucuționează. Dar ce idee v-a inspirat această scurtă animație pe care ați văzut-o?
chimiștii noștri ce părere au, biologii noștri ce părere au. Apa ce face? Se mișcă și ea. Apa nu formează rețele moleculare stabile. Durata de viață a rețelelor pe care le formează apa este de ordinul femtosecundelor, o milionire de miliardime de secundă înseamnă o femtosecundă. De aia este și numită apa și e considerată un gel transient. Așa îi se spune, mă rog, în fizică și chimie. Deci nu pot exista aceste molecule stabile pe termen lung. Dacă noi susținem că o simplă agitare mecanică schimbă proprietățile fizice ale apei, deci o face să formeze niște rețele pe care ea în mod natural nu le formează. Păi înseamnă că nu e agitare mecanică, înseamnă că trebuie să aibă ceva deosebit. Și apare și problema informației. Nu stăm să discutăm acum teoria informației. Intuitiv, toată lumea realizează că este o categorie de sine stătătoare informația, care nu se extrage din materie și se transmite asupra altei materii prin agitare mecanică. Dacă ar fi așa, înseamnă că orice, nu știu, iau ceaiul ăsta la agit, am preparat un remediu. Orice cocktail făcut într-un shaker are proprietăți deosebite, eventual terapeutice, pe care chiar nu pot să le controlez dacă nu știu ce am acolo. Apa, în general, pe toată planeta, e continuu agitată într-un fel sau în altul. Deci ar însemna că trăim în mijlocul unui mega remediu. Chiar a scris cineva despre problema asta că și sângele nostru e permanent dinamizat în circulație, aerul pe care îl respirăm e permanent dinamizat prin respirație, prin ventilația pulmonară. Stai și te întrebi de ce ne mai îmbolnăvim și de ce ne mai trebuie remedii dacă trăim în mijlocul unei continue dinamizări. Asta a fost cu teoriile localiste. Cred că destul de repede s-a văzut că teoria memoriei apei are niște serioase probleme. Apropo de teoria inseparabilității cuantice, aceasta are o istorie pe care o consider suficient de interesantă ca să vă mai răpesc un pic de timp pentru ea. Există mai ales un autor pe nume Milgrom care a scris despre asta și care inițial făcea niște metafore, a spus el, fără nicio valoare punctuală, reală, științifică, folosind o terminologie din domeniul fizicii cuantice și extrapolând-o asupra elementelor legate de homeopatie. La prima lucrare spunea că sunt simple metafore, în niciun caz nu trebuie, și chiar el a spus că se teme să nu se deschidă din imprudență o cutie a Pandorei de tip New Age, cu pseudoștiință. Omul care a spus lucrul ăsta în câțiva ani de zile a ajuns însuși să transforme aceste metafore în niște chestiuni pe care le lua drept postulate, drept lucruri care chiar așa sunt și trebuie să le luăm ca atare, toate aceste paralele între homeopatie și fizica cuantică. Și a sfârșit prin a deveni chiar ostil celor care nu îi împărtășeau punctul de vedere, cum că între remediul homeopat, practicianul homeopat care îl produce și pacient există o legătură, exact cum există între particule atomice care au evoluat împreună, au un trecut comun sau influențat unele pe altele. I s-au adus critici pe care de altfel le poate aduce oricine, anume că noțiunea asta de inseparabilitate sau de legătură cuantică este proprie fizicii, la fel și teoria care o include. Ea este proprie unei teorii din fizică al cărei susținător a fost Einstein, care era nemulțumit de conținutul unei alte teorii pe care o considera incompletă. Asta ca să vă spun pe scurt despre ce este vorba. În mod evident, nu are nimic ceea ce privește interacțiunea dintre două particule, modul lor de comportare care poate fi sau nu studiat de oamenii de știință, dar poate fi măcar teoretizat, cu legătura între două persoane și un lucru pe care îl face una dintre ele. Ca o curiozitate, concepția asta cu știința nu are treabă, dar în schimb se leagă foarte bine de antropologie. Pentru că ea se înscrie în ceea ce se numește legea contactului sau contagiunii. Este unul din principiile magiei simpatice. Legea contactului consideră că există legături între persoane și obiectele cu care vin în contact, legături care